votează Claus Iohannis președinte. Are și el. Da, nu am fost odată aici. Așteptați să iasă fetele din față. Este un foarte bun avocat și un om integru, motive pentru care timp de 4 ani, între 2008 și 2012, a ocupat funcția de ministru al justiției. Este singurul ministru care a fost menținut în funcție 4 guverne consecutive, ajungând chiar pentru câteva zile prim-ministru al României. La afară. Predoiu a însemnat un sistem judiciar reformat, garanții pentru independența justiției și vedem astăzi cât de important este ca justiția să fie independentă, credibilitate în plan extern și rapoarte de țară mai bune pentru România. Ca ministru interimar de externe l-a nominalizat pe Dacia Cioloș din partea țării noastre pentru funcția de comisar european în agricultură în 2009. Dragi prieteni, Cătălin Predoiu! Bună ziua, dragi prieteni! Bună ziua, domnilor președinți! Bună ziua, dragi prieteni! Privind la dumneavoastră, și o să spun altceva. Ridică-te, Ștefane, și vezi-ți fiii! 25.000 de fii ai Moldovei! 25.000 de fii ai Moldovei! 25.000 sunt, bă? Aici? Mihai Eminescu, ce-ți doresc eu ție, dulce Românie? Și noi 25.000 și milioane în întreaga țară, morim în fruntea țării. Un om pe care românicianul unde știa ceva, așa a văzut prin servituța. Fii bun, fii blând, fii drept, Maria ta. Claus Iohannis.